Deși știu Mă, eu. ce l-ai câștigat mai de mult? Vrei să o lași plină, nu? Ce? Auzi, ce ai dus la Ponte. tine? Lasă-o să vedem. Mi-e dat țoric în mână, nu? Da, mă. Tu țurică așteptat. Tu, țuric, nu m-a nimeni. Da, unde cotărița? De ce cotărița? Că să pune masele. În vanglu, de Tu ce ca nu? dezdrițul trebuie să-ți câștigi tot să fie pângăcirea. Da, Aia nu? nu mai nimic de câștigat. În vanglu. Auzi, cine o țucat sub coate? Dintre voi. Ionica, Nu, Ionica. Nu, dintre voi ai bătrân, Ionica nu a fost Eu l-am acasă. spelat, dar Ionica îl sucă. Ba, Ionica îl sucă că el e gol. Așa. Când să vine, auzi ce-ți vine. Eu am întrebat de 3 zile și nu l-a țucat sub coate, că eu n-am fost acasă să-l țuc. Bine, eu țuica asta, da. Noroc, Doamne ajută să fie... Poți să țucă porcul. Dar Rincu n-a luat seama și ei cu cine. Dar încă beat de o țurică, că Auzi, nu de plin de tot, nu? Dar încă nu ți-ai filmat de mult. Ia o țurică. Du-te, dar ce nu trebuie. Bă, Nișcu. Auzi, băi. Bine, ade mai Haide tu acum vanglul, ade oala. Ade la sărața, bine. Așa, că e mândre farba. În ce vrei să pui? Așa, Înaltă mă. Așa. Dă și mie o țări săric mai apropiez. Asta costă mai mult ca toate. Dar nu vă-l bine. Haide și mie o țără. Pune-ți aici. Soricul e bun. Ia-ți trebuie. În prima. E prima, soricul e bun. Da, da. Eu acum să avea ce să te frumos. Hai da, te las, face, să nu te prind să arăți. Bun, dă-l. E mare porcul, a? Ai spune masă puține. Auzi că e porcul ca vaca. Atunci poate nu iasă vaca. Că nu-i grasa aia. Mai multă carne. Carne nu ne trebuie, nu ne trebuie clisă. A soricul e cam tare. Bun, acum pune așa vine letre. Toți trag soric ca lupii. Arată că e bun soricul. Românul, în primul rând, ar vrea sănătate, bani, să nu se mai gheace și așa îi trebuie viața la om să fie. Mai ales și bucace și de toace și ia ca asta. Tot cu bucurie. Hai. Să vedem aici situația de crisă. E? Mă refer la asta crisă. Lasă. Voi nu mai beați, că ați beut. Așa-i. Mai bine asta să fie. Cu draga de iată cât cu picejocul. Nu prișeapă ea nimic. Numai nu scoate cu coastă, că Nu, nu. nu cu costă. Da, pentru că nu le stăm amândouă, mă scot aia asta să-i până vedem. Nu, cu coastă nu mai fac cu coastă nici că ea. Nu cu coasta, mă. E cu coasta, nana noastră. Unde duc acum? Numai știi că eu am. N-am scos asta.